Hei, salut, eu sunt Vlad și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Acesta este un episod cu Brawl Stars. Vom da niște meciuri și cam atât. Sper să vă placă acest episod, fiindcă știu că fac videoclipurile și le șterg. Nu știu de ce, dar fac așa. De-am am peste vreo 5 videoclipuri șterse, care aproape nimeni nu le-a văzut. Au văzut câțiva. Și vreau să-mi spuneți, dacă vă jucați Brawl Stars, câte trofei aveți și ce brawleri aveți și dacă aveți vreo legendară. Mie chiar ieri mi-a picat Leon și am fost foarte fericit, fiindcă la 13.000 de trofei mi-a picat Leon, când pe un cont la mai puține trofei, la 1500 mi-a picat Sandy. Mai dăm un meci. Și într-o zi și 21 de ore de când filmez eu, va veni și Sprut. Să mă scuzați dacă auziți ceva pe fundal, fiindcă câinii de afară acum s-o găsesc să țâpe unul la altul. Nu, îți rip. M-am băgat. Acum Dez vă arăt cea mai bună tactică pentru a face trofee. Durează mult să crești în trofee cu ea, dar îți asigură trofee. Așa am făcut eu 3 brawler rang 20. Prin metoda Cotei Master Pony. Trebuie să te ascunzi că vine alți brawleri. Pe urmă, cu zona te vei duce și tu. Dacă vine cineva la tine, dai niște hituri și fugi. Sau dacă ai brawler cum e Mortis, deodată fugi. Uite-l pe Leon. Nu mă bate nenea. Ce v-am zis eu, Cotei? Stau oamenii în buș numai. Voi dau un duo, fiindcă nu mai pot de solo. Voi da și un Brawl Ball, poate. Hai, Brock, fă și tu ceva. Pe mapa asta mi se pare că e bun 8-bit. Dar nu sunt sigur. Știu că pe mapa trecută, care a fost aia fără chesturi, acolo era bun 8-bit. Gadget și cu Star Power-ul de Revive. Tu, Penny, tu crezi că mă bați pe mine? Am vrut să o bat. What? Ce s-a întâmplat? Am câștigat numai bătând pe cineva. Asta e wow. Mai dăm un meci și cam atât. Și dacă veți rămâne pe acest canal, undeva pe la vreun 50 de abonați, voi face giveaway cu conturi de Brawl Stars de 1000, 5000,
de trofee pe care sunt mitice și acela de 5000 o are pe Shelly maxată, dar fără star power. Ems. Mr. P-a meu văd că face treabă. Nu zic nu. Dar nici nu zic da. O avut noroc. Mâine stau aici, dacă vine îl nonorocesc. Prim va fi rip, deoarece sunt doi și ambii ne ducem pe dânsa și va muri. Hai, te rog, supraviețuiește tu, măcar. Cred că voi muri aici, deoarece mă blochează tic. Am scăpat. Dau invizibilitatea și mă duc pe tic. Și locul întâi. Deb. Știu că acest videoclip a fost puțin mai scurt, dar am vrut să fie primul meu videoclip. Și dacă v-a plăcut, lăsați un like. Eu am fost Vlad și am plecat.